Frumoasă, acolo mânci. Aici mânci tu. Vai, rumțai, rumțai. Dă-i de zor, rumțai, dă-i. Hai, rumțai. Ia și aia-laltă. Așa. Așa. Tot, să nu legi nimic. Ce șmecheră ești tu. Pe urmă vii să-ți mai dau, da? Vii pe urmă. Vii să-ți mai dau, dragă, că-ți mai dau. Ce-mi faci acolo? Îmi faci? Încă tot, tot. Tot să mânci, dragă, tot.